Sunt Ștefania și sunt maternity assistant în Londra. Vaccinul COVID-19 vă oferă cea mai bună protecție împotriva coronavirusului. Am făcut vaccinul pentru a mă proteja de cele mai grave efecte ale coronavirusului și acum mă simt mult mai în siguranță. Vaccinurile aprobate în Marea Britanie sunt sigure și eficiente. Nu conțin produse de origine animală sau ouă și au fost testate pe zeci de mii de oameni din mai multe medii, inclusiv de persoanele de culoare și asiatici. La fel ca toate celelalte vaccinuri, este posibil să prezentați unele reacții adverse, dar acestea sunt de obicei ușoare și nu ar trebui să dureze mai mult de o săptămână. De exemplu, este posibil să aveți o durere de braț în locul în care a fost introdus sacul, o durere de cap, să vă simțiți rău sau obosit. Deși vaccinul vă va reduce șansele de a vă îmbolnăvi grav, totuși ați putea lua și răspândi coronavirus. Este important să vă protejați în continuare familia și prietenii, urmând instrucțiunile guvernamentale, chiar și după ce ați primit vaccinul. Nu este nevoie să contactați organizația NHS locală. Vă vor contacta când va veni rândul dumneavoastră să fiți vaccinați. Când sunteți invitați să faceți vaccinul, vă rugăm să mergeți. Cu cât suntem vaccinați mai devreme, cu atât mai repede ne putem îmbrățișa familiile, ne putem vedea prietenii și putem readuce Londra la normal.